Vă salut! Astăzi vă voi arăta cum să tăiați o bucată de pal melaminată cu pendular Bosch PSP 670. Primul rând, să folosiți acest mic fierăstrău. O să pun și niște poze să vedeți mai bine. T123X este mai fin și taie exact, deci fără să vă sară, și taie exact la linie. O să vă arăt imediat în video. Și nu uitați de protecție. Deci să aibă și neapărat protecție pendulară. Ca să știți, are și protecțiile. Oricum eu l-am luat la set, l-am luat de la Dedeman. Acestea sunt protecțiile. Să măsurăm. O să le tai undeva la 40. Are 80. Fac pixul că nu am mai am creion. Bun. Trebuie să aveți mare grijă când tăiați. În caz vă mai trebuie o persoană să țină și de partea asta, să nu stricați. Așa. Și să ne apucăm de tăiat. Aveți nevoie de o persoană să țină de asta neapărat. Uitați cum a tăiat. Deci foarte drept. Pe partea asta nici măcar nu se vede că e scasărit un pic din palul ăsta melaminat. Deci taie super. E foarte bun. Chiar merită pentru uz casnic, e super. Să-l folosiți, faceți un dulapior, nu ceva. Mai ales în comerț acum se găsesc tot felul de lemnăraie, tot felul de plăci. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și sper că v-a plăcut video. Un subscribe, un like dacă se poate. Vă doresc numai bine, vă salut!